Salut! Asta vreau să spun că fiecare dintre noi suntem martori ai minunăției lui Dumnezeu. Fiecare dintre noi poate spune că a fost măcar un moment în viața lui în care el a simțit că prin miracol problemele lui s-au rezolvat, fie ele fizice, financiare sau orice fel de problemă. Și întrebarea este, ce facem noi cu această binecuvântare de la Dumnezeu? Ce facem noi cu harul lui Dumnezeu? Cu timpul acesta, perioada aceasta în care El ne binecuvintează și are grijă de noi? Îl slujim mai înapoi, suntem copiii Lui sau doar vrem să ne bucurăm de lucrurile bune, de binecuvântări, nu mergem la biserică, nu ne rugăm, nu spunem altora și ducem o viață lumească, atunci înseamnă că noi nu suntem recunoscători lui Dumnezeu. Dar dacă noi suntem recunoscători lui Dumnezeu pentru ceea ce a făcut în viața noastră, viața noastră va arăta chestia asta și va arăta prin comportamentul nostru și vom propovădui, vom spune altora despre minunile lui Dumnezeu. Așa că trebuie să te gândești, ești tu un creștin adevărat și mulțumești lui Dumnezeu prin viața ta pentru minunile care le-a făcut El sau nu? Pe binecuvântat!